Banii nu sunt problema mea. Ați vedea bani. Până apoi... Îți dă râză, dă glumesc, banii nu sunt probleme. Am 200 de dolari, uite că dintre voi pe ăștia filmul că mergem. Io non sono stare sulla roda, tu non hai come se... O petiție? Nu. O petiție? Nu avem nevoie de o petiție. Ce haine avem? Bine, acesta. Care era? Da, ea... Nu știu, haide! Prinde-o! Arată-ne ce poți, omule! Sau! Wow, tare! Tare tip! Ești frumoasă. Oh, nu camera, haide! Trebuie să merg în camera mea. Uite ce spune. Hei! Este 11 și 50. Oh, Doamne! Oh, unde e câinele nostru? Dududi, unde e Pup? Este ora 12 după amiază. Stați puțin, băieți! Puteți ghici titlul următorului meu videoclip? Grăbește-te! Scrieți ghicirea! Trebuie să o trimit!